Petrece creasa întreagă cu bocancii puși pe treabă, echipați până în dinți, grupa 6 cei vestiți, grupa 6 cei vestiți. 4 zile în veselie ne-am școlit la drumeție și-am urcat toți neînfricați și din foc am scos cârnați, și din foc am scos cârnați. Am dormit în cor sub stele, mai ceva ca la 5 stele. Nimic n-am mai auzit, decât mult sfărăit, decât mult sfărăit. Avem și șampon uscat, să fim trendy la urcat. Avem griji de dantură, chiar fără apă de gură, chiar fără apă de gură. Noi la școală iar am fost și a fost foarte frumos. Iar aici noi am avut trainer fain de n-ai văzut, trainer fain de n-ai văzut. Horea e un prof umblat și pe Mowgli l-a învățat cum să taie ceapa fin, cu mult humor și mult vin, cu mult humor și mult vin. Fane urcă Everestul, cum ajung eu la Argestru. El în mâini și un pic picioare, eu în limbă cu ajutoare, eu în limbă cu ajutoare. Doru e salvamontist, tânăr vesel altruist. Fetele l-ar tot pupa, lui-i place vipera, lui-i place vipera. Tibi e ca un taifun, cu picioarele parfum. Și din l-am avut pe bun, cu barbă de băiat bun, cu barbă de băiat bun. Datorită lui Alin și busolei lui Codrin. Drășuleasa-i școala noastră, faină ca o floare albastră, faină ca o floare albastră. Ștefan ne-a dus prin pădure, nu pentru cules de mure, nici să scoatem noi argint. Cine-a închis în labirint, cine-a închis în labirint. Nutella am înghițit, feluri bune s-au gătit. Cel mai mult ne-a folosit tot ce-n suflet am primit, tot ce-n suflet am primit.